Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Sila a fost umilită, propria ei colegă a hărțuit-o. Era foarte disperat să scape de mobbing, dar a fost umilit de producător. Partenerul ei perfect de jocuri era cu mult sub nivelul de calificare al Silei. A câștigat procesul intentat de cei care credeau că vor strica chestiunea după ce a participat la dosarul calomnios și fără temei, cu un scenariu simplu și scene dificile, după ce a încercat ceva în sezonul 2, imposibil de reprodus. Dar surpriza este că nu ai văzut că ești profesionist și profesor de actorie și aveai în față un actor de geniu și erai orb, cât de bine abiciuit și rupt scenariul această actriță. Oricare ar fi fost adunarea de proști și incompetenți dată de Dumnezeu, ei meritau o șnutilă în groapa de încurcătură care i-a adus acolo unde le este locul și a obținut o credință anulată. Dumnezeu a dat dreptate și după ce a dat binecuvântarea performanței lui a rusit cu milioane de spectatori părăzități în toată lumea, cu Faruk Turgut și rolul naturii Închizilcic Șerbeti. În această situație, intimidarea, hărțuirea și umilirea la care a fost supusă Sila Turcoglu sunt extrem de îngrijorătoare. Nimeni nu ar trebui să fie supus unui astfel de tratament și un astfel de comportament este inacceptabil. Este important de menționat că Sila continuă să lucreze profesional și își demonstrează talentul actoricesc în ciuda acestor experiențe dificile. Pretindeți că este profesor de actorie și nu a observat un actor de succes. Acesta este un memento că uneori, în viața reală, putem rata anumite evenimente sau abilități. Serialul TV Emanet este un proiect care a dovedit succesul Sila Turcoglu, iar acest serial a ajutat-o să-și arate talentul. Faptul că oamenii s-au arătat interesați de serial și au ajuns la milioane de telespectatori a făcut ca performanța și succesul Silei să fie recunoscute. De asemenea, menționez că a deschis calea succesului cu rolul său natural din filmul Cazetle Cecas Herbet cu Faruk Turgut. Acest lucru arată că talentul și succesul Sila Turcoglu se vede și în alte proiecte. Cu toate acestea, aș dori să subliniez că nu este o abordare constructivă să folosiți expresii negative față de ceilalți atunci când ne referim la concepte precum Dumnezeu sau destin. Pentru o lume mai bună, este important ca oamenii să se respecte unii pe alții și ca dreptatea este dreptul tuturor. În concluzie, deși hărțuirea și hărțuirea la care a fost supusă Sila Turcoglu sunt triste, este un punct pozitiv să vezi că își continuă drumul cu talentul și succesul ei actoricesc. Este important să acționezi în speranța de a crea o lume mai bună în care oamenii talentați ca el sunt apreciați și respectați. Sila a fost victima lui Nazmi, Caramel și Oznur, susținut de Halil, prin acceptarea schimbării scenariului pentru SES3. Seher ar fi închișat pentru viața în un spital de mentale, Halil ar fi angajat pe Nana pe Bădă și între ei s-a născuit mare iubire, ca acum, desigur, recompensa, pentru Halil, banii lui. Din noroc, Sila a fost susținută ca martor, 3 oameni din care au fost dovedit cu noroc Sila a fost să scape de acel monstru, și a reușit să resetă, devenind o actriță de succes, își lingă rănile și acceptă, în vârful. Este interesant că nu ai văzut cum este Sila. Are o minte pe care mulți bărbați nu au și aceeași inima, are un curaj incomparabil cu unii bărbați și nu se lasă prins de nas, are personalitate și capacitatea de a se exprima din interior într-un mod emoțional și convingător. Unde nu ai ști de la ce este suflet. Ca și cântecul lui Carmel, nu vedeai soarele strălucind și spre sfârșitul zilei te uitai la umbra bărbatului și te minunai cât de mare era. A omorât gâsca care a depus ouăle de aur pentru cocoșul care a adus bancnotele. Disprețul tău pentru actrița aceea ne tentează să spunem adevăruri pe care adesea le ignorăm. Misoginia este o boală gravă și incurabilă. Nu este aproape nimic de adăugat. Report excelent, până acum nu mă pot explica cum a putea să țină atâtate lucruri rău care prima a făcut un tanar atât de bun ca Sila.
Singurul adevăr de care trebuie pentru a funcționa este totul trebuie paturi de Sila totul în această serie. Cred că Sila va uita totul, dar va fi foarte dificil de uitat, pentru că comportamentul fostei parteneri a fost care i-ar pătrea mult. Halil Ibrahim este tot bărut de Sila pentru că este tot de încredere și e tânăr și nu are experiență. Halil are 40 de ani. Sila a continuat să folosește Halil Ibrahim pentru a își face propria carieră. A folosit foarte frumos Halil Ibrahim pentru a prezenta Sila. Cel mai puțin lucru îl poate face un bărbat este a folosi o femeie pentru câștigul personal. Ce tot nu înțeleg ținând că mai multe sunt femei adulte cu posibile fiice, buni și nepoi, chiar de aceste femei au o familie la loc de muncă sau unde este principal. Luat-le de la orice bărbat ca Halil Ibrahim ca mamămint și matusă nu știu ce să fac dacă 50 a atins un om ca botoxul, nu știu ce să fac seriable și Sila cu succes și succesul să fie un poison de succes. Serie de coroane scurte în Turcia și în toate pentru lumea, putem face serviciile noastre recunoaște pentru succes, presa naționalistă și tarifă. Care își amintește de domnul Botox, nu serie, responsabil și incredibil în presă, fotografii care îți amintește de domnul Botox și continuă păstra în presă numele Sila, acest om nu mai există, ce fabulos face nu îi placă și nu îmi păstră. Ghteusnes vine de vreme, vine la momentul potrivit, iar domnul Botox, Nazmiye, Nana Conda și Osnurin Hunda, Nazmiye, Nana Conda și Eznurtanin Hunda Holdian, Nazmiye, Nana Conda și Eznuria Hinuran Coneman, Hunda și Eznuria Hinuran Kone, Hunda și Eznurtanin Hunda, Călchayan Măr și Eznuria Chinu Kone. Iertațiile telectatorilor va inovești și va muncă la un alt proiect, dar nu cred asta este, pentru că domnul Botox este foarte mând, cu Jirlic și Chesimlicada, Alokin Vesinlic. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali